Ok, acum mă auziți? Acum? Mă auziți? Ok, bun, super. Hei, salut! Nici nu știu în ce parte să pun microfonul ăsta. Ok, cred că aici e cel mai bine. 2 secunde, mi încarc și eu prezentarea. Este al 3-lea webinar. Sunt și puțin distrat. Sper să ne distrăm împreună. Files. Slides. Ok. Da, puteam să-mi încarc prezentarea. Puteam să-mi încarc prezentarea și înainte, dar am avut mari probleme cu camera. Nu reușeam să o potrivesc. Este o altă cameră decât folosesc eu, adică nu este o cameră din aceea obișnuită. Este o cameră cu care să pot să fac zoom, e o nebunie împrumutată, o să se vede bine. Cu camera, cu webcam-ul obișnuit, nici nu l-am pe aici să vi-l arăt, nu se vede bine deloc, nu pot să fac zoom pe instrument și să se vadă ceea ce configurez. Așa că acum, având o șmecherie de cameră, reușim să facem tot ce trebuie. Ok, bun. Avem 10 oameni, nu ne trebuie mai mult. Vă mulțumesc tuturor că participați. Probabil că ceilalți s-au prins că lucrurile sunt și înregistrate. Opa, trebuie să stau așa. Ia stai așa puțin, camera asta are telecomandă. Hop, hop. Așa, gata. Hai că e bine. Am început bine. Super. Hai să vedem despre ce este vorba. Să ajungem la zi cu prezentarea. Vom vorbi astăzi despre echipament. Vom vorbi despre echipament cross-country. Vom vorbi despre echipamentul folosit în competiții. Vom vorbi despre diferențele între ele. Vă voi spune și preferințele mele. Vă voi spune și preferințele altora, dacă vreți. Ok? Bun, așadar am ajuns la partea cu echipamentul. Mulți, hai să fac o mică paranteză până poate se mai adună 2-3. Da, mă așteptam să nu fie prezența foarte bună la ultimul webinar. A și fost astăzi probabil o zi foarte bună de zbor. Așa. Unii dintre voi mi-a zis că am intrat prea mult în zona de competiție cu istorisirea, cu prezentarea. Ei bine, da, acolo am vrut să ajung. Acolo am vrut să intru cât mai repede, să intru în zona de competiție, să vorbim în 3 webinarii, ușor, să facem trecerea de la XC la competiție, să vorbim în principal despre competiție și mai departe să aplicăm pe competiție. Repet, eu cred foarte mult în evoluția prin competiție, oricare ar fi competiția respectivă. Competiții cross-country organizate în momentul de față sunt organizate destul de profi, okay? Cele de pe Air Tribune și din Europa sunt destul de profi și aveți extrem de multe de învățat. Dacă mai vedeți și câteva nume cunoscute, este clar că acea competiție este de încredere, vă puteți duce acolo și puteți zbura împreună cu cei mai buni piloți din Europa și din lume. Ok? Și aveți ce să învățați de la ei, ce să mai. Bun, hai să vorbim despre echipament. Probabil că toată lumea folosește o cască. În fine, ar trebui să folosim cască, ar trebui să folosim o seletă. Probabil că avem și o aripă, ok? Un variometru și diverse alte lucruri care sunt mai mult sau mai puțin folositoare. De exemplu, un GoPro. Un GoPro poate să mă și ajute, poate să-mi facă și probleme. De ce mă poate ajuta? Am incidente în zbor, nu știu să le explic instructorului, folosesc GoPro, îi arăt,
Eu personal, când în 2013 am avut un accident foarte urât în care era să fie rău, dar m-am agățat în copac și am supraviețuit, să zic așa, și a fost totul bine. Atunci nu știam să explic ce mi s-a întâmplat. I-am arătat instructorului, i-am arătat lui Ferry și Ferry mi-a zis: păi tu ai avut negativ, ai tras trătare de comandă. Ok, bun, mi-am dat seama ce am făcut. Alții își agață suspantele la o închidere în GoPro. Deci e cu duș și întors, în funcție de preferințe, în funcție de poate chiar noroc, dacă vreți. Acest instrument de aici, care are un fel de, nu știu, cum se cheamă la badminton, fluturașul ăla de la badminton, care are un fel de fluturaj de la badminton, ca la badminton, măsoară viteza aerului, viteza față de aer, de fapt nu viteza aerului, viteza față de aer. Și bineînțeles că în momentul acela, dacă am viteza față de aer, dacă am viteza GPS, se poate măsura foarte, foarte, foarte. Și orientarea vântului, da, și orientarea. Se poate calcula foarte ușor viteza reală a vântului, okay? Nu doar deducere din spirele pe care le fac, în ce direcție mă driftuiește mai mult. Bun. Bineînțeles că trebuie să am un rezervor de apă după mine, fie o sticlă, tradițională sticlă, fie un camelback de genul acesta. Ok? Bun, astea sunt, cred că era o poză cu echipament de începător. Hai să vedem specific competițional ce ar fi. Aripi. Ok? De la Ozon, sau mai bine zis, producătorii de aripi cu care eu v-aș recomanda să vă duceți în competiții, pentru că sunt cei mai buni, sunt cei orientați pe competiție, sunt cei orientați pe performanță. Sunt Ozon, Gin, 777, Niviuk și cel mult BGD. Okay? Pentru că văd că se face cu Cure 2 puțin mai multă performanță decât s-a făcut cu Cure 1, primul model. Atunci aș putea spune că la BGD pot să zic doar Cure. În schimb, la Enzo la Ozon pot să spun că o aripă, singura aripă cea mai bună de competiție este Enzo 3. Și se vede faptul că e cea mai bună și pentru faptul că o zboară foarte mulți piloți și că de obicei câștigătorii și pe podium sunt numai Enzo-uri, ok? Dar și datorită faptului că ei nici măcar nu se închisesc să facă R&D pentru următoarea. Adică ei spun pe față acum că și-au ocupat foarte mult timp cu R&D-ul pentru X-Alps, pentru aripa ultralight de la X-Alps, ok? S-a ocupat anul trecut cu tot așa aripă light îmi scapă. Ok? Iar anul ăsta ar vrea să scoată Zeno 2. Bun, adică un two-liner. Zeno încă este foarte performant, dar între timp ND two-liner a fost Gin, foarte performant, Leopard, care s-a vrut o perioadă a fi rivalul lui Enzo 3. Nici pomeneală de așa ceva. În schimb, Gin este foarte competitiv. Încă Boomerang 11 este foarte competitiv. S-ar putea să fi lansat și Boomerang 12, whatever. Bonanza este o aripă NK extrem de performantă. Stan Radikovski, un pilotul de casă al Gin, zboară pe Bonanza și face rezultate foarte bune. Probabil aproape tot timpul câștigă clasa sport la care participă. 777 iarăși este un producător de aripi cu rezultate foarte bune în competiție, foarte performante. Rucul și Queen 2 sunt aripi, ok? Cam astea sunt aripile cele mai competitive, să zic așa. Nu că nu s-ar găsi și mulți alți producători cu alte aripi. Eu știu, Advance-ul în principiu este orientat mai mult către competiție și către cross country și către safety. Nu știu. Alți producători chiar au dispărut din peisaj în ultima perioadă. Ca și seletă,
se cam știe că o seletă fără cocon, fără pod, adică dacă nu este pod harness, creează foarte multe turbulențe și se văd turbulențele în tunelul aerodinamic în spatele pilotului. Sunt foarte multe turbulențe. În schimb, o seletă de competiție cum este un Cortel Cannibal Race 2 sau un Advanced Impress 3, acolo era Impress 3, nu 4, am greșit eu. Ok? Are o aerodinamică mult mai bună. Iar la mijloc între cele două, ok, fără cocon și total de competiție, cu acea cocoașă foarte lungă în spate, ok, ar fi o seletă ultralight cu pod, cum ar fi Lightness 2, Lightness 3 de la Advance, ok? Bun. Care sunt seletele așadar de competiție? Hai să le vedem, că doar pe astea vreau să le prezint. Exoseatul, părerea mea, este exclusiv pentru competiție, așa cum este ea din fabrică. Și de ce zic așa cum este ea din fabrică? Pentru că ea cum este din fabrică nu are un reglaj pentru stabilizare, stabilizare la stânga-dreapta. Dacă te tragi aripa, cum ar veni de suspante stânga-dreapta, ea este extrem de stabilă, nu are nevoie de așa ceva. Ideea este că poate la un moment dat vrei să te tragă puțin aripa într-o parte și în alta. Că dacă te tragi în partea dreaptă, știi că în dreapta este termica și ce faci? Insiști puțin mai mult în dreapta și cauți termica, da? De obicei lucruri de genul acesta sunt mai cerute de către piloți la zborurile de cross country. La competiție, o seletă stabilă este suficient. Bun, ce înseamnă o seletă stabilă? În principiu, o seletă stabilă, stabilitatea unei selete se vede atunci când tragi așa o linie de la o carabă la alta, ok? Și poziționezi, da? Faci o linie de la o carabă la alta și te duci în jos să vezi cât de jos este. Te duci în jos să vezi cât de jos este poziționat față de carabe centrul tău de greutate și mai departe placa de sub pe care stai. Ei bine, dacă aici am un trapez cu centrul de greutate foarte aproape de baza mică, pentru că șezutul tău va fi baza mică, segmentul delimitat de punctul de prindere al carabinierelor, acolo va fi baza mare. Ei bine, dacă am centru de greutate foarte jos, foarte apropiat de baza mică, atunci voi avea o seletă extrem de stabilă. Okay? Cu cât îmi ridic mai mult centrul de greutate, cu atât voi avea o seletă instabilă. Ei bine, exoseatul pot să o reglez numai la sol. Restul seletelor, în principiu, au un sistem sau altul de reglare a stabilității. Ok? Adică atunci când este turbulent, eu din aer să pot să-mi reglez cumva. Ok, uite, X-rated-ul are, Genie Race nu cred că are. Și asta este o seletă foarte, foarte stabilă, special concepută pentru a zbura boomerang. Cortel Cannibal Race are chiar o chestie foarte, foarte interesantă. Dar, repet, lucrurile astea se pretează mai mult la cross country. Ok? Exoseat, așadar, din fabrică, exclusiv cross country. Uite, exoseatul vine cu foarte puține buzunare, vine fără parașut anti-G. Ok, când folosesc parașut anti-G? Nu la competiție, clar. Ok? Nu la competiție, o voi folosi în zborurile de cross country, atunci când chiar este periculos. E pericol să mă sugă norul, nu? La competiție mai rar, oricum se zboară nu se zboară în baza norului. La competiție foarte rar ajunge în baza norului. Sunt puține competiții în care se insistă. În schimb, uite, X-rated-ul are loc de parașută anti-G, poți să o accesezi și pe stânga și pe dreapta. Are o găurică așa în pod harness pentru a insera P-tube, okay? Adică furtunul de la cateta urinară, ca să poți să-ți continui zborul fără să aterizezi și să-ți faci nevoile. Și mai toate seletele, în afară de exoseat, au așa ceva. Are mai multe buzunare. Practic X-rated-ul nu are, cred că, decât buzunar în față, sub
Scuze, exositul. Bun, X-Rated este o seletă pe care eu o zbor, are reglaj de stabilitate. Mi se pare că te strânge așa puțin mai mult, dar nu înțeleg exact cum e treaba aia cu stabilitatea. În principiu, când am băgat de seamă că există, mi-a dat așa puțin placebo cum că există. În schimb, Cortel Cannibal Race 2 are un sistem de frânare stânga-dreapta și, din câte înțeleg, chiar funcționează. Chiar este foarte bun în termicile turbulente. Altfel, o seletă extrem de calitativă ar fi și Genie Race 4. Bun. Acum aveți de unde alege. Cam astea sunt seletele de competiție pe care eu le recomand. Faceți-vă singur documentarea și alegeți-o pe cea care vi se pare cea mai bună, accesibilă la preț și așa mai departe. Okay? Oricare dintre seletele acestea se pot folosi în competiție, dar și la zborul liber. Ideea este că la zborul liber poate vă doriți ceva mai ușor. Iar ceva mai ușor dintre toate astea ar fi ori Cortelul, ori Advanced Impress 3. Okay? Restul sunt foarte grele. X-Rated 7, cel puțin cu tot, cu aripă, cu tot bagajul la mine ajunge la 22 de kg. Deci 22 de kg. Seleta are vreo 9 kg. Da? Un lucru foarte important, uite, pe care uitam să-l menționez la selete, ar fi cele două rezerve, cele două buzunare pe care trebuie să le aibă. La campionat mondial, la PVC, trebuie să ai două selete montate. Da? Nu că nu s-ar putea monta pe orice seletă o a doua rezervă aici în față, la carabe. Okay? Da, dar e o soluție mai neelegantă. Okay? Bun, e bine să ai stânga-dreapta selete. Și de obicei eu îmi pun o seletă în stânga-dreapta buzunar de rezervă. Eu îmi pun în dreapta rezerva nedirijabilă. Scuze, le-am încurcat. Dreapta îmi pun dirijabila, pe care o arunc prima, în caz că. Bine, pregătirea asta și-o face fiecare. În dreapta eu îmi pun dirijabila. Dreapta este mâna mea forte și de aceea. În caz că nu se deschide dirijabila sau se deschide aiurea, îmi arunc și stânga, okay? Care este o parașută pătrată. În cazul meu, cu o anumită portanță, adică și care asigură o anumită cădere mai. Aici iarăși vă faceți un research. Rezervele, repet, ar fi bine să fie una dirijabilă și una foarte reliable. Dirijabila e mai puțin reliable, okay? Dar în schimb m-ar ajuta dacă se deschide complet. Și se deschide în 70-80% din cazuri, se deschide ca lumea. M-ar ajuta să aterizez, să-mi aleg cât de cât singur locul de aterizare. Bun. Ce este iarăși obligatoriu la competiție și poate că nu știți, este stația radio. Sunt unele competiții la care se face radio check. Adică intri în zona aceea delimitată de start. Și eu am făcut asta la Bunlock, la Sky Dreamers. Am delimitat zona de start. Stewardul poate să aibă și el o stație la el, să facă check, să zică check, check și să audă dacă ție îți face check stația. Ok, mă rog, dacă se aude ceva în stația ta. Dacă nu se aude că nu-i pornit, atunci te pune să o pornești. Dacă nu se aude că nu ai, atunci nu poți să decolezi. Dacă are cineva să-ți dea o stație, bun. Asta mi s-a întâmplat în Chile. Și vreau să vă spun că odată am avut într-unul dintre task-uri am avut baterie la stație cât să se dea check-ul ăla, după care cred că mi-a murit. Deci nu. Și cred că acolo a fost pentru că și condițiile de zbor erau foarte dure, adică termica era dură. Bun. Opțional, trebuie să pot la seleta de competiție să adaug ballast bag. Okay? De foarte multe ori piloții de performanță, piloții de competiție urmăresc performanța până în pânzele albe. Și asta ce înseamnă? Că în zilele turbo, în zilele bune, okay, ei urmăresc să fie încărcați la maxim și unii dintre ei chiar puțin peste maxim. Okay? Și dacă din întâmplare sunt cântăriți, de obicei încântărirea se face la aterizare. Dacă se face, de aia n-am văzut niciodată chestia asta. Sau la decolare.
În fine, dacă se anunță că vor fi cântăriți, eliberează ceva din ballast bag. Dacă nu, decolează așa că e. Acum nu vă indic să faceți treaba asta, vă zic ce se mai face. Dar în fine, ideea este să se zboare la limita de sus a aripii, să fie cât mai încărcat. Când este cât mai încărcată aripa și nu peste limita ei, este în siguranță. Și nu doar că este în siguranță, aripa zboară și foarte bine. Ok? Se știe chestia asta, are penetrare foarte bună. Ce nu are, în schimb, nu are acea finețe pe care nu fâlfâie așa puțin mai mult, să simți terminările slabe. Și atunci, dacă ziua este slabă, ballast bag-ul este eliberat. Îi vezi pe toți piloții de competiție cum urcă cu ballast bag-ul, își dau seama că este o zi slabă și eliberează. Eliberează 10, unii chiar 15 kg de apă. Da, exact. Bun. Deci asta înseamnă ballast bag. Bineînțeles că este o chestie cu care, sincer să fiu, eu nici măcar o dată nu m-am jucat. Nu mi s-a părut avantajos să stau să mă chinui. Okay? N-am ajuns la nivelul acela la care să fiu atât de constant încât 3 kg de apă, sau că la mine cam așa ar fi fost 3 kg, 5 kg de apă, aia să fi fost diferența, de-aia n-am câștigat competiția. Bun. Speedbar, un speedbar mai bun. De exemplu, Exosit-ul, X-Rated-ul, vă spun că cred că și Cortelul vin cu niște mizerii de speedbar-uri. N-am aici n-am luat speedbar-uri să vă arăt. Și există alternativa de la Marco Buzeta, se cheamă Bullet Speedbar. Foarte mișto. La modul, nu știu cum să vă zic, eu nu m-aș mai putea despărți de el. Este atât de frumos gândit și bine și funcțional și îl simt atât de bine la picior. Speedbar-ul, ideea care este cu speedbar-ul la competiție? Orice speedbar la orice seletă poate să fie apăsat, îl găsesc, l-am găsit și la Exosit, am folosit speedbar-ul original și la X-Rated. L-am găsit, era acolo, reușeam să-l apăs. Ideea este unul la mână, să-l apeși într-o fracțiune de secundă treapta pe care o vrei, prima, a doua sau a treia. Okay? A treia nu o să poți apăsa din prima, trebuie să apeși fie o treime, fie 2/3 și după aceea. Sau o treime, 2/3 și full, dacă vrei să pornești încet. Okay? Și să apeși cu precizie, trăgând simetric de speed. Problema cu speedurile, uite, cu speedul de exemplu la X-Rated 7, problema este că pur și simplu aveam funile alea, nu știu, în fine, cordelinele alea le aveam agățate la capătul unei bare. Și gândiți-vă ce se întâmplă când apeși cu un singur picior. Trebuie să nimerești fix centru ca să nu se dezechilibreze bara aia. Și fix asta se întâmpla. Îmi fugea piciorul pe o parte și evident în momentul ăla se trăgea speed-ul. Da? Dacă mai ieși într-o turbulență, vă spun sincer, Enzo dă o clapă. Da. Pur și simplu se închide cam 25%, așa puțin, după care eliberez se deschide, nu este nicio problemă, dar dă o clapă. Nu e neapărat plăcut și nu este indicat pentru că pierzi timp. Asta este problema. În schimb, la Marco Buzeta, ăsta Bullet Speedbar este în formă de potcoavă, de U așa. Ok. Și în momentul când apeși, tu nu poți să-i faci balans. E ca un trapezul de care am vorbit. Cu cât apeși mai jos față de punctul de prindere, cu atât ai stabilitate mai mare. Cu cât aveam centru de greutate mai jos în trapezul ăla, mai aproape de baza mică, cu atât aveam stabilitate. Așa este și ăsta. Plus că are descentrat prima treaptă de speed cu a doua treaptă de speed. De ce? Pentru că prima treaptă de speed tot timpul o setezi, o pui tu, fie să apeși cu dreapta, fie cu stânga. Eu am pus prima treaptă de speed cu dreapta, cum este setarea default, a doua treaptă de speed cu un picior. Și treapta aia de speed este fix cât este un picior, cât e talpa piciorului. O treaptă, două trepte și bam, a treia. E practic în mai puțin de o secundă ești pe full speed, apăsând toate treptele.
Ok. Încă o chestie, speedbar-ul de ce îl înlocuiesc foarte mult? Pentru că cel original se mai și rupe, mai și agață și folosit intens în competiție. Speedbar-ul al producătorilor. Uite, nu știu cum este la Cortel, nu știu cum e la Genie Race, nu știu cum e la Advance, dar vă spun că la Exosys și la X-Rated mie nu mi-au plăcut speedbar-urile cu care a venit Aripa. Parașuta anti-G nu prea este neapărat nevoie de ea în competiție. Eu mai luam cu mine atunci când zburam X-Rated-ul și pot să zic că am făcut unele competiții și cu Exosit-ul. De fapt multe, cele din Columbia pe toate le-am făcut cu Exosit-ul. Și acolo nu am loc de anti-G. Okay? Cu X-Rated-ul am mai luat-o doar ca să nu iau balast cu mine. Sau, ați înțeles, în rest la competiție nu prea ai nevoie de anti-G. Și o mai deschideau băieții ca să se bucure la aterizare, că au ajuns în gol. În fine, după aceea aveau ce strânge. Parașuta anti-G de obicei se folosește la zborurile cross-country. Am văzut echipa Poloniei la campionatul mondial acum 2 ani că foloseau un sistem de hands-free cu Bluetooth. Foarte mișto, costă niște bani, costă între 1500 și 2000 de lei. Așa și da, te ajută foarte mult să comunici în echipă. Eu, de exemplu, la Clopotiva voi avea un sistem hands-free cu buton. Casca mea, Icaro, nu e full face, este doar vizorul, ajunge până aici. La casca mea am pus un sistem de hands-free, cred că tot de la Icaro, cu microfon în dreptul gurii și voi vorbi la el. Am montat în interiorul căștii căștile de ureche, difuzoarele și contact la deget. Push to talk este la deget. Deci, pentru mine, uite, de exemplu, aceea este casca perfectă și acesta este sistemul perfect de comunicare de tip hands-free. Dacă nu ai cu cine să comunici neapărat în zbor și nu-ți dorești acest lucru, la competiție nu prea te obosești cu sistem de hands-free, de aceea l-am pus la opționale. Eu, de exemplu, la competiții nu o să mă duc la Super Final, nu o să mă duc cu sistemul de hands-free montat. De ce? Pentru că sunt niște fire pe acolo care sunt mai mult o corvoadă pentru mine, sincer să fiu. Este suficient să am agățată frumos aici în stânga pe umăr stația radio. Stația radio este obligatorie, prin ea se dau safety level. Acum, încălțăminte, pantaloni, eu mai știu ce, lucruri de genul ăsta ar trebui tot timpul să fie luați în vedere. Niciodată nu vă duceți în tenis. De ce? Pentru că și cel mai experimentat pilot poate să aterizeze undeva pe vârful muntelui, e zăpadă, alunești din prima. Dacă ai alunecat și nu ești cu aripa încă sus și nu poți să decolezi din nou sau ceva de genul ăsta, te înfășori în suspante și ca o mumie și până jos ești Cred că știți că s-a întâmplat în trecut treaba asta și nu este de dorit. Dacă ai niște Adidas Sport cu niște crampoane cât de munte, măcar de trail să fie, atunci să zicem că e mai acceptabil. Iarăși pantalon lung și nu pantalon scurt. Pantalon lung scurt decât pentru ăla care doar, nu știu, e foarte experimentat și pur și simplu vrea să se simtă mega comod. În fine, și nu-i copiați neapărat pe cei pe care îi vedeți în șlapi la competiție. Sunt foarte mulți piloți care din lejeritate vor să se simtă foarte, foarte comod, vin în șlapi și îi vezi în șlapi până la decolare, chiar dacă decolarea e la 2500 de metri și în stânga-dreapta câteodată e chiar zăpadă. Ok? Da. Poți să te accidentezi stupid fix înainte de. Ok? Și s-a întâmplat în unele cazuri chiar cei care veneau în slab să-și uite încălțăminte. Ok? Am văzut și o improvizație la Iasen, și-a bandajat papucul, și-a legat papucul de picior cu scoci, cu duct tape. Bun.
Acesta ar fi echipamentul. Casca perfectă. Insist aici pentru la casca perfectă. Dacă vă știți că vă pierdeți cu firea în competiții sau în situații de obicei stresante, luați-vă o cască full face. Accidente la competiții sunt și în momentul în care te lovești, o cască full face te poate scăpa de foarte, foarte multe belele. Uite, Tudor anul trecut în Columbia, el care zboară super safe atunci când este aproape de relief, s-a întâmplat că s-a agățat de un copac. Și cum s-a agățat și s-a rotit de copac, a venit cu capul, cu casca, direct în creanga unui copac. Nu era foarte dură sau foarte mare creanga respectivă, dar suficient cât să-i crape casca fix în dreptul mandibulei. Și ce se întâmplă dacă era mandibula descoperită? Cred că ați înțeles ideea. Ok, bun. Hai că ajungem la partea pe care cu toții vă interesează, la partea pe care vă interesează cu toții să o aflați, și anume să configurăm echipament, să configurăm efectiv aparatura de zbor. Aparatura este extrem de importantă în competiție pentru că nu o voi folosi numai pentru a urca în termică, ci pentru foarte multe alte lucruri. Așa cum am spus, în competiție se merge de foarte multe ori la limită. Se merge la limita de a trece de un anumit obstacol, nu știu, o formă de relief. Ok? Se merge la limită în a ajunge în gol, se merge la limită în a ajunge la următorul turn point. Probabil că știți sau probabil că vă dați seama că se dau anumite puncte bonus pentru cei care ajung primii la turn point. Chiar la Brașov mi s-a întâmplat ca din vreo 10 aripi care au pornit cu toții pe câmpie în aceeași direcție, unul dintre ei la un moment dat să cotească dreapta și să se ducă pe ruta mai puțin optimă, numai să ajungă el primul la turn point. Bineînțeles că pilotul respectiv s-a și scurs pentru că era foarte slabă condiția în câmpie. Da? Deci a riscat, dar a pierdut. Sau da, de data asta a pierdut. Bun, dar cum și-a dat seama că ăla este punctul, cum și-a dat seama să se ducă acolo? Păi s-a uitat la instrument. Ok? Cu cât îți setezi mai bine ecranul instrumentului, cu atât îți oferă mai multe informații și cu atât te poți folosi de ele pentru a-ți îmbunătăți stilul, pentru a obține un loc mai bun și așa mai departe. Vă voi arăta ecranul meu de competiție și vom seta niște task-uri. Ok? Cele mai populare instrumente de zbor, ok, sunt și cele care se folosesc cel mai adesea în competiție. Da? Flymaster, fie NAV, fie Live, Naviter Odi, fie 4, fie 5. 4 este fără flarm, adică fără antenuță aici. 5 este cu flarm și unele chestii micuțe îmbunătățite. Și XC-Track-ul, fie că vorbim de XC-Track pe o tabletă, un telefon pe care îl folosesc în mod uzual și la alte lucruri decât la zbor, fie că vorbesc de o tabletă cum este Air 3. Air 3 este un instrument mai nou care, la bază este o tablețică foarte robustă. S-au făcut-o ei ca fiind o tabletă foarte robustă. Înglobează în carcasa asta și nu știu, barometru, ce mai incorporează el? Variometru în principiu, bipăie și zic ei destul de bine, destul de exact, și cei care au testat-o spun că destul de bine. Așadar se vrea un concurent direct la Navitero D5. Ok? Are ecranul mult mai mare, folosește XC-Track pe el. XC-Track este ultra configurabil, așa cum se știe. Bun, vine și cu varianta Pro de XC-Track. Ce să mai zic? Deci astea 3 sunt variantele. Eu personal folosesc un Flymaster, un Audi 5 și un telefon cu XC-Track pe el. Da? Hai să vedem. Efectiv,
Cum fac? 2 secunde. Cum fac să opresc? Așa, ok. Și acum 2 secunde că trebuie să schimb camera. Da, am oprit puțin. Am oprit puțin video. Trebuie să schimb camera. Haideți, domnule. Trebuie să schimb poziția camerei. Wow. Așa. Bun. Super. Ok. Hai să vedem cum arată cockpitul. Da, ăsta este cockpitul de la Ok. Ăsta este cockpitul de la X-Rated 7. Eu aici în spate am loc pentru baterie. Un loc foarte frumos pentru baterie, în care chiar îmi ține foarte bine bateria. Iar aici am o trecere de cablu de la compartimentul de baterie până în față. Și am un cablu frumos USB-C cu cot de 90 de grade. Iar aici îmi vine telefonul. Da? Îmi vine telefonul cu X-Track. Am unde ești? Stai așa puțin. Ok. Bun. Și aici îmi vine telefonul cu X-Track. Bun. Aici, în husă, am frumos Flymaster-ul. Ok? Iar aici Navitel OD5. Da? De obicei nu montez antenuța asta la competiție și sincer să fiu nici n-am folosit-o până acum. Este bine, ca de obicei, să aveți toate instrumentele asigurate, ok? Să le băgați tot timpul, efectiv, nici nu știți în condiții de stres cum vi se desprind instrumentele astea, da? Asta este cockpitul până la urmă gol și pe ăsta îl configurați cum vreți voi. Sunt unii care și îl configurează foarte ușor, foarte frumos. Au un mini variometru cu Bluetooth care se conectează la o tabletă și aici are doar o tabletă. Deci ei cam așa funcționează și la competiții și la XC. Mie îmi place să am 2 instrumente, unul care nu-mi dă niciodată failure. Da, Flymaster-ul nu-mi dă niciodată failure, are o baterie senzațională și după atâta timp de folosire și mă pot baza pe el la 6 zboruri lungi consecutive, în zile consecutive. Okay? În schimb, la competiție sucks. Nu e bun. Adică nu-mi place. Nu-mi place mie. Nu mi-arată ce trebuie, l-am configurat, l-am răsconfigurat, dar nu-mi place. Ok? Bun. Am Navitelul, după care mă ghidez la fel de mult cum mă ghidez și după X-Track. Ok? Ruta optimă, parametri, glide ratio to task, lucruri de genul ăsta le iau după astea 2 instrumente și le consult în paralel. Câteodată dă failure 1 dintre ele, ok? Cam în 20-30% din situații. Și în 10% din situații se întâmplă să dea amândouă failure. Din păcate. Din păcate. Uite, acum mi-a venit un Navitel nou și sper ăsta să nu mai dea niciun failure. O altă mică problemuță la Navitel este faptul că 2 zboruri lungi consecutive nu suportă bateria. Și atunci în fiecare seară eu trebuie să stau să-l încarc. Dacă am uitat într-o seară să-l încarc și nu am un cablu USB la mine, USB de genul acesta, micro USB cred că se numește, ok? Atunci și zborul durează mai mult de 4 ore, atunci e foarte posibil să se închidă în zbor.
Bun, la fel și telefonul, câteodată cablul ăsta face figuri. Ok? Câteodată cablul ăsta efectiv face figuri. Bun. Hai să luăm o competiție, să vedem task-ul unei competiții și să-l configurăm. Ok? Și vom configura totul de la zero. Adică voi aduce waypoint-urile de pe calculator pe instrumentul de zbor și mai departe voi configura și task-ul. Ok? Mă duc așadar pe AirTribune. Nu știu dacă voi vedeți ce fac. Cred că acum se vede puțin mai bine. Bun. Da. Mă duc pe AirTribune. Uite, de exemplu, mă duc pe retezat open, care ar trebui să fie și el până undeva pe aici. Da, îmi pregătesc pentru următoarea competiție. Mă duc la Details și jos de tot aici am mai multe fișiere și în principiu downloadez capul pentru Naviter și cred că asta este suficient, WPT. Da, FS ăsta, FSVPT. Ia să vedem. Save. Bun. Astea două fișiere sunt fișierele cu waypoint-uri. Waypoint-urile de la retezat open. Și hai să vedem cum facem. Prima dată pornim. Ia să văd și eu ce fac. Deci, mă. Ce mai bun? Aha, uite-l aici. Bun. Prima dată pornim device-ul. Da, nu l-avem pornit. Conectăm cablul acesta, da, la device. Și bineînțeles, eu mi-am instalat înainte toate driverele și un programel pentru Flymaster. Sau nu, stai puțin, cred că nu mi-am instalat. Sau cred că pentru userul ăsta nu am instalat. Hai să vedem cum facem să instalăm atunci. Da? Cum facem să instalăm? Bun. Am share-uit ecranul. Ok. Bun, am share-uit ecranul și mă duc acum pe site-ul Flymaster. Cred că e flymaster.net. Dacă nu, oricum îi dau pe Google Search și no. Bun, mă duc la Flymaster Nav SD. Hai să vedem. Da, cred că trebuia să... În fine. Products. Sunt deja la Nav SD. Nav SD este echipamentul meu, nu am ce face. Voi, dacă nu aveți acest echipament, până la urmă lucrurile stau cam la fel. Tot ar trebui să aveți un mod de aducere a waypoint-urilor pe device. Eu exemplific cu ce am. Da? Mă duc așadar la Products, la Downloads. Și de aici ar trebui să am, uite, Designer Installer for Windows. Da? Și asta vine, cred că, cu tot cu drivere. Dacă nu vine cu tot cu drivere, aha, se pare că nu avea driver și acum i-am instalat eu și driverul. Bun. Uite designerul. Între timp eu tot am dubii că se vede. Tot vreau să verific.
Bun. Acesta este designerul. Atâta timp cât am cablul conectat, deci am cablul ăsta conectat aici la Naviter, mă duc la Connected Instruments, am Nav, ok, și mă duc la Waypoints. Import from Instrument. Și dacă am waypoint-uri, prima dată le șterg pe astea. Ok? Și nu o să pot să le șterg de aici, din designer. Ok? Le șterg. Hai să fac asta mare. Ok? Le șterg de aici. Mă duc la waypoints. Delete all waypoints. Are you sure? Yes. Ok. Și în momentul acesta nu mai am niciun waypoint. Bun. Mai fac un check odată. Stai așa că trebuie să revin pe... Bun. Mai fac un check odată aici pe designer. La waypoints, import from instrument. Ok. Nu am niciun punct, niciun waypoint. Import file. Mă duc la downloads și mă duc pe fișierul ăsta cu WPT, cu extensia WPT waypoint, da? L-am importat și dau send to instrument. Sunt instrument. Acum dacă mă duc la waypoints, opa, s-a trimis un singur punct. Ok, select all și send to instrument. Ok, bun. Și acum se trimit toate punctele. Hai să-i dăm back. Waypoints. Și acum sunt toate waypoint-urile aici. Bun. Următorul lucru pe care îl fac este să găsesc o competiție care s-a desfășurat în zona respectivă cu waypoint-urile astea și de unde să iau un task. Okay? Tot pe Air Tribune, la Events, găsesc în anul 2019, în iunie, la începutul lui iunie, da, pre-PVC-ul SkyTry Big Share. Adică, eu știu că băieții n-au schimbat n-au schimbat waypoint-urile și pot să le folosesc pe astea de la. Ok? Mă duc la Task Results Overall și aici am task-ul. Da? Și luați task-ul ăsta și îl puneți pe instrument. Hai să fac treaba asta. Bun, eu voi rămâne cu ecranul ăsta deschis și mă voi uita la el. Și acum am revenit pe cameră. Ok? Bun, hai să-i dau puțin zoom să se vadă și mai bine. Da, durează puțin treaba asta cu... Ok, trebuie să fiu și eu cât de cât comod și trebuie să se vadă și bine. Da? Bun. Primul turn point e de fapt decolarea. Ok? Vedeți acolo T3, number 1 T3, decolare radius 400 de metri. Acum nu am cum să fac să vedeți absolut tot în același timp, dar în principiu dacă vă deschideți și voi rezultatele și vedeți task-ul, o să vedeți T3, primul punct cu rază de 400 de metri, ai decolare. Caut jos T-ul. Ok, am dat săgeată sus și am ajuns jos în listă. T3, dau Enter, Add Waypoint to Task, Enter. Și l-a adăugat aici sus. Da? Încă un punct. T3, Start of Speed Section se cheamă, cu raza de 4 km. Tot așa. Este direct selectat T3, dau Enter, Add Waypoint to Task, Cylinder. De data asta nu mai este cylinder, type-ul nu mai este cylinder, este Start of Speed Section. Și este Start Out și Entry în el sau Start In. Asta înseamnă că ești în el și
iei startul ieșind din el. Asta este tipul de start care s-a dat la competiția respectivă. Practic, v-am mai explicat. Dacă decolarea este în interiorul cilindrului de start, atunci nu prea are logică să fie out și enter, ci pur și simplu trebuie din interior să ieși din el. Deci start in exit, ok, dau enter și vedeți că se mută câte o căsuță și ajung la căsuța de 4 de kilometri, unități, mă duc, setez 4 din săgeți. Asta nu-mi place mie și am nevoie tot timpul la Flymaster, că trebuie să dau tot timpul din butoanele astea. Enter, enter, enter. Mă duc și la timp și mă uit 13:45. Setez timpul. Setez și 45-ul. Hai să vedem, setez ora, setez minutele și dăm ok. Gata, mi-a adăugat. Mi-a adăugat E3 și se vede că este S, are un S aici, este Start of Speed Section, cum ar veni. Următorul punct este B26. Ia să vedem cât de repede ajungem la B26. Bun, am ajuns la B26. Îl adaug, add waypoint. Este cilindru simplu, cilindru de competiție de data asta și are raza de 16 km. Mă duc la 10, pun 1, mă duc la unități, pun 6, mă duc la zecimale și pun 0. Ok? 16 km, 16.000 de metri înseamnă 6 km. Dau enter până când se termină cu B26 și mi-l adaug. Urmează B05, 1000 de metri. B05, 1000 de metri. Pac, pac, enter, enter. 1000 de metri, cilindru, 1 la unități, 0 la zecimale și atât. Mi l-a adăugat și pe B05. Dacă puteți să-mi scrieți în chat dacă se înțelege ceea ce fac eu aici, mi-ar plăcea să nu fac chiar degeaba. Și dacă se vede. Da? Poate cineva să scrie în chat dacă se înțelege și se vede ceea ce fac eu aici? E deprisos să zic că nu se poate vedea mai bine data, nu? Ecranul unui instrument într-o... Da, se vede? Mulțumesc. Bun, trec mai departe. Ce mai am? Am zis B05, am B17, 1000 de metri. E mai plictisitoare partea asta, îmi pare rău, dar e un tutorial binevenit pentru cei care nu știu să facă. Cei care știu să facă o să dea fast forward când o să poată, da? B17 îl selectez, este cilindru cu raza de 1000 de metri. Am mai arătat asta. Trecem mai repede. Bun, următorul este L4, landing-ul cu S. S scrie aici în fișierul cu rezultatele. Asta înseamnă end of speed. End of speed și section apare câteodată SS. Bun, înseamnă cam același lucru. Landing 24, L4, landing 4. Da? Am selectat L4, dau enter, add. Bun, și aici trebuie neapărat să aleg end of speed section, end speed section. Bun. Size este de 2000 de metri. Bun, și timpul, cred că pot să setez aici timpul acela de 18:45, care este timpul limită, task deadline. Dar nu mai setez acum. Tot L4 este golul cu cilindru rază de 1000 de metri. Pot la gol să am fie cilindru, da? Vedeți goal cylinder, fie goal line. Eu setez bineînțeles goal cylinder cu raza de 1000 de metri. Și pot să setez aici time-ul acela de 18:45. În fine, eu nu mai setez acum, dar ați înțeles ideea. Imediat ce am setat și dacă am setat absolut tot corect, vedeți aici avem un checksum. Și dacă am setat absolut totul corect, inclusiv timpii aceia, mă duc la un alt
un alt pilot de la fața locului și îi zic hai să confruntăm checksum-ul. Da? Acum, fie că fac asta, fie că reiau tot task-ul și mă uit la el și oricum trebuie să fac o verificare. Tot timpul fac verificarea asta. Cât timp îmi ia la pantă să fac configurarea Flymaster-ului? Cam 2 minute. Cât timp îmi ia să fac verificarea? Încă 1 minut. Nu e mare pierdere de vreme. Oricum e timp suficient tot timpul. Dau back și vedeți task-ul aici. Pot să dau zoom in, pot să dau zoom out și probabil că recunoașteți task-ul pe care l-am analizat și în dungă în primele 2 webinarii. Ok? Stânga, dreapta, față și înapoi. Da? Asta este task-ul meu. Bineînțeles că, repet, mie nu-mi place asta nu-mi place ecranul acesta. Eu în principiu folosesc unele lucruri de pe ecranul ăsta, unele lucruri de pe alt ecran și mi-am și făcut câteva personalizări. Acum l-am resetat, am resetat layout-urile, dar ca idee pe designer aici, da, normal, nu le-am pe calculatorul ăsta. Pe designer aici vreau să vă arăt un alt layout, da, în fine. Ok, hai să trecem mai departe la următorul instrument. Da, pe ăsta l-am. Ok, pot să-l închid direct. Flymaster e foarte straightforward de folosit. Ok. Și dacă îl închid fără să salvez, se salvează automat. Îl închid și gata. Bun. Următorul instrument. Naviter Odi. Naviter Odi, am task-ul în față. Am zis că downloadez punctele prima dată, da? Naviter Odi, când este conectat prin USB, intră în modul ăsta de transfer de date. Nu știu dacă se vede foarte bine, dar cred că știți chestia asta, mai ales dacă aveți Odi, da? Și îl și văd aici. Bun. Și ce fac? Iau fișierul cu .cap sau fișierul cu VPT. Cred că știe să le interpreteze pe amândouă. Mă duc, da? Este în this PC. Îl vedeți aici, da? Mă duc la waypoints. Da, puteam să-l am sau să nu-l am. Ok? L-am adăugat și acum scot cablul USB, dau click să buteze, de fapt să pornească aplicația Udi și cu penul acesta fac toate configurările. Nu știu cum să mai stau să se vadă și bine, să nu mă doare nici spatele. Bun. Hai să ne uităm prima dată la ecranul de competiție, pentru că v-am spus că UDI și XCtrack sunt instrumentele pe care eu mă bazez foarte mult în a vedea toți parametrii care mă interesează. În primul și în primul rând există o mare diferență între ecranul. Băi, cred că se vede oglindit. Vă rog frumos să-mi spuneți în chat dacă se vede oglindit. Adică dacă scrieți-mi în chat, vă rog frumos, dacă se vede oglindit, pentru că eu văd oglindit în monitorul meu. Și nu știu cum aș putea să reglez treaba asta. Adică în mod sigur nu e bine. Nu e oglindit? Ok, bun. La mine se vede oglindit și de aceea. Da, în fine. Mega ciudat. Deci la mine chiar se vede oglindit. Bun. În regulă. Ok. Avem naviterul. Este foarte, foarte nu oglindit la modul că dacă. În fine. Am înțeles că se vede bine, nu e oglindit. În regulă. Bun. Avem un fel următor. Settings. Next. Files. Bun. Mă duc la waypoints.
Da? Și dacă era altceva selectat, mă duc și caut în listă retezat RCX ăsta, îl selectez și dau OK. După care dau OK. Și ca să fiu sigur că nu mi se modifică nimic la un accidental reboot al echipamentului, mă duc aici, dau Next și dau Save Settings. Foarte important să faceți chestiile astea. Da? Bun. Acum am setez task. Hai să vedem. Task. Dacă am un task deja, la Tools dau Clear Task. Și am rămas fără niciun task. Acum dau Insert. Da. Și hai să pun și task-ul în față. Bun. Insert. Din nou decolarea T3, care mă interesează doar să apară aici. Nu mă interesează. Mă interesează că este un cilindru cu o anumită rază. Nici nu mă interesează cât e raza. Da, trebuie doar să apară. Da, OK. Mai departe, tot T3, dar de data asta nu mai este într-adevăr un cilindru. Este Start of Speed Section, vedeți? Și are o anumită rază. Raza aceasta, mie îmi place să dau click în căsuța ei, să-i dau keyboard. Hai, dăm. Scriu 4 de la 4 km, că atâta are, și dau OK. Ok? Mai departe, aici pot să selectez timpul. By default o să aveți 0. Eu aici am 13 și dacă am incrementul ăsta 15, când apăs pe plus, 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 da? Apare 13 și 45. Deci încă o dată, cilindru cu rază de 4, Start of Speed Section la 13:45. Start on Entry, nu, este Start on Exit. Da, uite asta, uitasem, da, OK. Bun, următorul punct ar fi B26. B26 cu raza de 16 km și este cilindru task point. Simplu. Da, OK. B05. Dau OK. Cu raza de 1 km. B17 urmează. B17 cu rază de 1 km. Bun, și acesta este tot cylinder și tot task point. Mai departe urmează L4, care este end of speed section. L4, OK, cu rază de 2 km. Nu este task point, ci este end of speed section și este cilindru și de fiecare dată va fi așa, va fi cilindru. După care urmează L4, tot L4, dar de data asta este golul. Aici nu o să mai am de selectat gol cylinder cum era la Flymaster, ci pur și simplu cylinder. Cu raza de 1 km și atât. Da? Și atât. Dacă nu era cilindru, ci era linie, și în cazul competițiilor paragliding World Cup, la PVC-uri am aproape de fiecare dată linie. Doar când aterizarea este mai periculoasă, atunci, adică e o linie de copaci în calea liniei sau ceva de genul ăsta, atunci se pune cilindru. Ok? Da. Chiar și când e periculoasă câteodată se pune linie spre oarecum supărarea piloților. Țin minte în Brazilia că s-a pus linie, dar linia e virtuală. Și ea era fix pe mijlocul unui teren arat, brăzdat, efectiv. Era pământ din ăla argilos așa și nu știu, a fost horror acolo, că veneau foarte mulți piloți la limită și efectiv să-și umpleau echipamente de pământ. De la nasol. Ok. Dacă vreau să văd harta, am map aici. Ok, și aș putea să-i dau zoom in de 10 km, de 50 de km. Ok? Și vă spun sincer
că eu folosesc Zoom-urile astea de fiecare dată și mă uit pe ele, mă uit tot timpul unde folosesc foarte mult această hartă imediat după ce îmi setez, ca să mă orientez puțin în spațiu. Că ești dezorientat după ce vezi toate punctele alea și nu înțelegi exact unde trebuie să te duci. Bun. Hai mă, focalizez aici. Hello. Nu mai merge focalizarea la asta. Ok, bun. Tools, dacă vreau, îmi și salvez task-ul, dau OK. Tools, OK. Bun, și am ieșit. Și în momentul ăsta sunt pe ecranul principal. Hai să vedeți și cum arată ecranul principal. De pe ecranul principal, dacă eu sunt la fața locului, dar nu sunt la fața locului, pe mine mă vede la Brașov. Dacă aș fi la fața locului și s-ar fi luat niște trasee GPS, s-ar fi făcut conexiunea cu niște sateliți GPS, aș fi fost fix aici, pe T3, și aș fi văzut iarăși încă o dată harta destul de bine. Bun, nu pot să vă arăt asta. Hai să vedeți ce parametri am eu pe ecranul meu de competiție. Și cam așa au toți piloții. Am altitudinea în GPS, pentru că așa a fost la ultima competiție. Dar de foarte multe ori aici se pune... Nu se vede, mă. Op. Hai. Îmi pare rău, sunt maniac să se vadă, efectiv. N-am ce face. Ok. Am GPS altitude sau altitude efectiv, și ăla QNH altitude, adică în funcție de presiunea atmosferică. Am AGL, above ground level, altitudinea peste sol. Am ground speed, da? Am ground-ul, la ce înălțime este ground, deși aici aș putea să mă lipsesc de el. Uite, am altitudinea aici, am altitudinea QNH aici. Bun. Și niște lucruri foarte importante, cum ar fi, aici nu se vede decât open, dar am doi timeri. Pe lângă timpul, efectiv ora exactă a zilei, am doi timeri care pe mine tot timpul mă interesează foarte mult. Bine, trebuie să-mi resetez ora, trebuie să am grijă la treaba asta. Am un time to go și time to gate, ceva de genul ăsta. Time to go-ul, cum să zic, este ora la care ar trebui eu să plec, astfel încât cu viteză normală să ajung să iau start of speed section-ul fix în momentul ăla, 13:45, când care este setat de mine pe echipament la start of speed section. Iar celălalt timer îmi zice efectiv cât a mai rămas în minute până la 13:45, în minute și secunde, e foarte important. Sunt unii piloți care folosesc, și chiar și eu, dacă sunt foarte departe, dacă punctul meu de termică, gaggle-ul în care facem termică, e la 4 km de locul optim din care se ia startul, atunci acel timer care îmi zice time to gate 0, când de fapt mai sunt 4 minute până la ora de start oficială, e foarte important, pentru că eu în momentul ăla trebuie să pornesc ca, mergând normal, cu o viteză normală, să ajung fix la ora care trebuie să iau startul în timp, să iau startul imediat, da? Bun, ce mai am? Mai am niște lucruri care țin de, uite, distanță până la următorul turn point. Task distance, distanța totală rămasă din task. Sunt lucruri destul de importante, datorită faptului că v-am spus că există un procentaj al... Bine, odată să știi efectiv unde ești în task și în al doilea rând să știi cât de tare poți să pușești, pentru că există un procentaj al lead-out points-urilor care se acordă în funcție de, cum să zic eu, în funcție de locul în care ești în cursă. Adică
Între 0 și 20% din cursă nu se acordă prea mult. Între 20 și 80% din cursă se acordă majoritatea leading points-urilor, după care pe ultima 100 de metri nu se mai acordă nimic, aproape niciun lead-out point. Bun. Ground speed. Mai am o chestie destul de interesantă pe care toată lumea ar trebui să o aibă. Hai, mă focusează. Ok. Am TL/D. De fapt, asta este un, cum să zic eu, glide ratio necesar și suficient ca să ajungi din locul respectiv la gol. Și este foarte important asta. Gândiți-vă că aici nu mi-arată valoarea care trebuie. Dacă aș fi în timpul cursei și aș fi la 1 kilometru distanță și la 500 de metri above ground level, atunci aici mi-ar arăta că aș avea nevoie de un glide ratio de 5 ca să ajung în gol. Păi da, Enzo-ul meu în condiții laminare are glide ratio 11, da? Și atunci îmi dau seama că e foarte ușor ca din punctul acela să ajung, chiar și cu descendențe, da? Chiar și cu vânt de față, cu vânt, cât de cât de 10-15 km/h de față, să ajung cu full speed în gol. Ok? Bun. De exemplu, nu mai dau niciun exemplu. Ok. Bun. Tot pentru asta este și acest TRQ-ALT, Task Required Altitude. Adică ceva de genul, din punctul ăla, care este altitudinea necesară și suficientă ca eu să ajung în gol, să fac task-ul, ce să mai. Bun. Acum, comparat cu ecranul meu de cross country, hai să vedeți ecranul meu de cross country. Hai, mă. Bun, îl am aici, la map 1. Deci practic map sau page 2 este ăsta și celălalt este de competiție. Nu că nu ți arată task-ul de competiție și pe harta asta, ba ți arată, dar eu aici am cu totul și cu totul alți parametri. Am niște chestii care mă interesează, uite cum ar fi bateria. Aici e foarte importantă pentru mine bateria, spre deosebire de competiție. Ok, timpul, distanța de la decolare, cât timp am zburat, ok, average vario, vedeți? Speed to fly-ul mă interesează foarte mult, ground speed-ul, GPS altitude și diverse optimizări, triunghi, distanță liberă și cât ar fi triunghi optimizat. Adică ce distanță de triunghi am făcut până în momentul ăsta și ce distanță ar fi posibilă, până la cât aș putea să fac. Și bineînțeles că lucrurile astea de aici le voi verifica tot timpul în paralel cu X-track-ul de pe telefon. Da? Deci asta este diferența între zborul liber și competiție. Sunt cu totul și cu totul alți parametri la care mă uit. Da? Bun. I-am dat save, exit. Bam. Trecem la următorul echipament. Telefonul. Opa, a început să zboare asta. 2 secunde. Bun, telefonul. Ok. Hai să vedem. Bun, toată lumea are un telefon, nu? Un Android ceva. Mie îmi place Note-ul pentru că am penul ăsta aici. 2 secunde să se vadă ceva mai bine. Ok, bun. Da. Ia chiar sunt curios câți urmăritori mai sunt. 19. Ce tare. Se menține constant numărul participanților. Bun, eu am multe prostii pe telefon. Am un folder frumos de zbor și în folderul ăsta de zbor am X-track-ul. Da? Da. Bun. Și asta este ecranul by default pe X-track.
Acum nu mi-a luat probabil nici GPS-ul, nimic. Trag de ecran în jos, navigație, waypoints, da? Mă duc în dreapta sus aici și mă duc la fișiere. La fișiere eu am ultima competiție. Hai mă, nu faci zoom o dată. Bun. Eu am ultima competiție, boc. Îl debifez și nu am retezat open. Ce fac? Mă duc, îl downloadez. Da? Sunt pe site-ul, mă duc pe AirTribune, direct pe AirTribune de pe telefon. Jos de tot și îmi iau fișierul tot ăsta cu WPT. Nu se vede așa de bine pe... Deși testele pe care le-am făcut, ok. Da, știu, mă stresez prea mult cu asta, dar nu. Iau fișierul VPT. Vreau să fie foolproof, adică ok, experimentații se vor plictisi, nicio problemă, închideți. Dar cei care sunt mai puțin experimentați, cei care vor să participe și la o competiție și nu știu să facă treburile astea sau de obicei își prind urechile, nu, pentru ei este. Bun, odată ce l-am downloadat, hai mă, focusează. Bine, eu tot schimb poziția asta că mă doare spatele, că stau în niște poziții normale. Nu vrea să focusează pe tastatura asta. Ok, uite, mă duc în zona tastaturii și îi dau zoom. Așa e mai bine? Hai că e mai bine. Mă duc la utile. Mă duc la fișierele mele. Am descărcări. Da? Și în descărcări s-a crezut că este primul. Să vedem. Nu știu de ce nu mi-apare aici. Uite-l aici. Da? RXC 2021. Țin pe el. Ce fac? Îi dau mutare în partea de jos și trebuie să-l duc în directorul XC-Track-ului. Acum eu am făcut puțin research înainte, că pe telefonul meu e aiurea treaba asta. Unde se găsește XC-Track-ul? La mine se găsește în spațiu intern, Android, Data. Și acum caută-l. E org.xctrack.ceva, că de asta zic că am petrecut foarte mult timp înainte să-mi dau seama unde este. Bine, foarte mult timp, da, niște minute. Oricum, minutele astea pe care le-am petrecut înainte, dacă le-aș fi petrecut la pantă, credeți-mă, ar fi fost duse în zeci de minute, că ești ești stresat acolo. Ia să vedem unde este org.xccontest. Ia uite, este org.xccontest.xctrack. Da? Bun, mă duc în asta. Mă duc la Files și am aici Waypoints. Gata. Și dau mutare aici. Da? Dau mutare aici. Și în momentul ăsta sunt gata să mă duc în XC-Track din nou la Waypoints, la fișiere și să vedem dacă mi-apare acum. Uite-l aici. Da? Îl bifez, dau back, da? În fine, el este acum aplicat. Mă duc la navigație din nou, back, competition task. Dacă am un task deja configurat, fie de la competiția asta, fie de la cealaltă, atunci îi dau, am coșul de gunoi aici sus, da? Îi dau coș de gunoi, îi dau ștergeți task-ul, da. Bun, există o manieră foarte drăguță de a importa sau exporta, de a share-ui task-ul la XC-Track.
Pot aici să mă duc pe punctele astea și să-i dau distribuie sau importă. Acum dacă îi dau importă și nu am varianta Pro, adică plătită, cu 1 euro pe lună, atât de mult costă, da, 1 euro pe lună. Și puteți chiar să începeți de la 2 euro să donați, adică să plătiți la XCTrack. Dacă nu am varianta Pro, atunci nu funcționează decât camera din față și vă zic eu că nu merge în principiu să importați. Dacă în schimb aveți varianta, da, importă sarcină din fișier sau altele, în fine, o să puteți să scanați QR codul de la altcineva. Bun, importă. Nu, asta era importă din fișier. Scanează QR code. Uite, scanează QR code este ăsta. Și dacă... Bun. Ia uite. Am varianta Pro. Ok, și atunci pot să întorc camera. Dacă n-am varianta Pro, nu pot să întorc camera. Ok? Bun. Haideți să facem noi task-ul de la zero, să nu importăm de la nimeni, să nu ne lenevim, că suntem la început și trebuie să învățăm, da? Bun. Pur și simplu adăugați turnpoint. Pac. Adăugăm turnpoint T3 400 de metri. Mă rog, T3 400 de metri, asta e decolarea. T3 eu o să-i pun 1 kilometru, nici nu contează cât îi pun aici, ok? Bun, adăugați turnpoint. Tot T3. Pac. De data asta 4 km. Da? Adăugați turnpoint, încă unul. De data asta B26 16 km. B26 16 km. Adăugați turnpoint, următorul, B05 1 km. B05 1 km. Fac verific de aici, da? Dacă am greșit, bun, sau dacă am și zecimale, adică sute de metri, mă duc aici. Da? Și dau câți metri? Da? 160 de metri, da? De exemplu. Sau 0 metri. Da? Bun, adăugați turnpoint. B17 1 km. Pac. Adăugați turnpoint L4, care știu eu că e la coadă. Da? L4 2 km. Da? Și încă un L4 de 1 km, care este golul. Vedeți că nu m-am obosit până acum să definez că ba cilindri, ba start of speed section, ba end of speed section. Asta e frumos la XCTrack, că configurarea asta e mult mai facilă. De exemplu, el a dedus că primul este decolarea, al doilea este start of speed section, ultimul ar fi golul și penultimul ar fi end of speed section. Okay? Dacă nu a presupus corect, de exemplu 17, B17 era end of speed section sau speed section, vedeți că îl selectez și pot să schimb între cele două. De exemplu, am avut un task, nu mai știu unde am avut, dar am avut un task unde end of speed section era un cilindru și goal era un cilindru separat, dar între cele două exista, cum să zic, o pădure și ideea era să împingă participanții în afara direcției astea, să nu treacă peste pădure. Și atunci, de ce? Pentru că unii dintre ei probabil că ar fi rămas pe pădurea respectivă. Și atunci s-a mai dat încă un punct, adică s-au dat două după end of speed section. Aici s-a mai adăugat un punct și s-a introdus între end of speed section și goal. Ok? Cam așa ceva. Da? Ca și cum B17 ar fi fost end of speed section. Asta este un cilindru oarecum de control. Să te duci acolo numai și numai ca să ocolești obstacolul ăla principal și abia după aceea la gol. Practic, dacă nu l-ai făcut și pe ăsta, da? Și ai ajuns direct în gol peste pădure, cum ar veni,
în cazul explicației mele. Ce ai făcut? Ai ratat task-ul. Nasol. În fine, nu se întâmplă foarte des. Mi s-a întâmplat mie odată la N competiții. Deci nu se întâmplă des. Dar v-am spus că se poate și așa ceva. Dau back și setez tipul cilindrului de start, care este exit, ora de start, care este 13:45, task deadline, care în cazul nostru este 18:45, tipul golului, dacă este cilindru sau linie, vedeți? În cazul nostru este cilindru. Bun. O să mai fie niște lucruri importante. O să mai fie un lucru important de verificat pe celelalte instrumente, nu pe XTrack. Felul în care se face optimizarea traseului și calculul efectiv al cilindrilor. Mă rog. Ideea este să aveți WGS, ok? Sferă Phi nu mai este de foarte mult timp folosit. VGS 84 elipsoid. Ori elipsoid, ori WGS 84 înseamnă fix același lucru, da? Adică chestia asta VGS 84 elipsoid, asta e redundant aici. De obicei se zice folosiți tipul de calcul elipsoid și atât. Da? Bun. Acum eu pot să verific lucrurile care sunt jos aici, și anume am distanța optimizată de 53,6 și distanța prin centre. Probabil că știți că nu trebuie să ajung până în centrul cilindrului ca să iau punctul, ok? Trebuie să ating. Și distanța optimizată este de fapt distanța când doar intru puțin și ies, mă duc la următorul. Și este și cea mai scurtă. Bun. Lucrurile astea două le verific pe tabla de start. S-ar putea să mi se dea ambele valori, s-ar putea să mi se dea măcar una, asta mai scurtă. O verific. Dacă nu este aproximativ la fel, adică dacă diferă doar cu o zecimă, e ok. Dacă nu este aproximativ, dacă nu este aceeași, dacă de exemplu eu aș avea 70 în loc de 53, e clar, am făcut o greșeală. Sau au făcut ei, s-a mai întâmplat și asta, să facă ei o greșeală, dar mai rar. Și acum mă duc efectiv pe hartă. Da. Eu am două ecrane, în fine, e unul de termică și unul de... Bun. Când sunt pe modul de competiție, am alți parametri sus și jos, da? Oricum am harta în centru. Pot să măresc, pot să micșorez. Uite, un lucru care îmi place foarte mult și la Naviter și la XTrack este că pot să setez dacă să-ți mărească în timp real harta sau nu, adică zoom-ul. De exemplu, în momentul în care ești foarte departe de punct, te arată pe tine pe undeva în mijloc și arată și punctul pe undeva în colțul ecranului, sau oricum arată pe ecran, indiferent că-s 20 de km sau 50 de km sau 100 de metri. Pe măsură ce te apropii de punct, ok, de cilindru, mă rog, să iei punctul, să iei cilindru, se face zoom in. Da? Bun. Chestia asta la Naviter, uite, țin neapărat să vă arăt asta, că e o chestie foarte, foarte importantă. La Naviter trebuie neapărat să dau zoom pe target, adică să selectez target acolo la zoom. Hai să se întâmple. Bun, până când butează asta. Nu, a butat. Îl las în pace. Ok. Am aici zoom-ul, care acum este la 100 de km, că am făcut analiza. Când fix înainte să decolez, dau pe target. Dacă am uitat, cu mănușa pot să dau oricum. Da? Îl setez din zbor, să fie pe target. Ok? De ce? Pentru că se va face un zoom în timp real și voi vedea exact unde sunt față de cilindru următor. Bun. Ok, hai că am consumat foarte mult timp. Vă mai arăt câteva lucruri pe care eu le-am setat aici. De exemplu, altitudinea față de țintă, mă rog, față de gol. Zboară către gol, ăsta este tradus, ce mă enervează traducerea asta în limba română. De fapt, ăsta e glide to goal. Adică mă interesează să știu acolo dacă sunt peste 10 sau sub 10. În principiu,
dacă ești puțin pesimist, presupui că la Enzo ai glide 10, okay? În condiții normale. Dacă este peste 10, atunci clar trebuie să mai faci termică până când ajungi la end of speed section și, să zicem, implici la goal. Dacă ești cu mult sub 10, atunci poți deja să pleci. Distanța către țintă, distanța către goal, altitudinea, altitudinea următorului turn point și așa mai departe, altitudinea care ajung la următorul turn point. Mamă, ce urât sunt traduse astea. Ajutorul de alunecare, următorul TPSO. Va trebui să le iau pe astea la... Da, am niște parametri aici în partea de sus care sunt... În rest am o hartă mare cât toate zilele, okay? Am parametrii care mă interesează oricum, am altitudinea, am distanțele către, am glide ratio to goal. În principiu mi-e suficient și o hartă foarte mare și cât mai detaliat. Asta mă interesează foarte mult la această mini tabletă. Eu am un Note, e mare telefon, într-adevăr, dar am zburat și cu telefoane mai mici, nu? Plus că am Naviterul. Ok. Ăsta a fost micul seminar de configurare a echipamentelor. Și acum, haideți să trecem din nou la prezentare. O să-mi închid camera. Pot să o redeschid? Da, pot să o redeschid. Și vreau să-mi reîncep prezentarea. 2 secunde. Ok. Vreau să vorbim despre... Cred că se vede prezentarea acum, da? Ia să-mi repoziționez și camera. Aha. Ok. Uite-l pe Cristi. Zoom out. Oh, salut! Ce mai faceți? Plictisitor. Nu, vă spun sincer, eu m-am plictisit puțin. Pentru mine a fost foarte greu. Am stat cu capul în niște poziții urâte, da, inconfortabile. Și acum, nu știu, trebuie să-mi găsesc din nou o bună dispoziție ca să vă prezint în continuare. Da. Unde e prezentarea mea? Care e problema cu prezentarea mea? Două secunde că am o mică problemă. Da, nu știu de ce nu mi-a salvat și următoarele slide-uri. Așa că o să share-uiesc ecranul și o să vă prezint din Google Docs-ul meu. Ok? Bun. Hai să vorbim o chestie foarte interesantă. Care ar trebui să fie rolul vostru în cadrul unei competiții de parapantă și puteți să-i studiați și pe mulți alții să vedeți care este rolul lor în cadrul respectivelor competiții de parapantă. Eu am dat numele de șah în aer. Ok? Pur și simplu. Jucăm șah în aer și avem multe piese, mai multe piese decât la șahul normal. Da? Avem în general între 60 și 150 de piloți în aer, drept pentru care avem foarte mulți pioni, de exemplu. Și ce reprezintă un pion? Și dați-vă și voi seama dacă vreți să fiți sau dacă se impune să fiți un pion sau nu. Este bine să identificați alți pioni în aer, orice altă rol v-ați asuma în respectiva competiție. De exemplu, pilotul în general pionul este un pilot în general care se bucură de competiție, care nu concurează neapărat pentru locul ocupat la sfârșit, ci doar pentru experiență și pentru plăcerea de a concura.
Pentru că există o mare plăcere în momentul în care vezi atât de multe aripi. Și aripile sunt frumoase, sunt colorate, se adună toți la un loc, zboară împreună. E o plăcere, zbor cu prieteni, zbor de plăcere. Ei zboară de plăcere. Nu interesează neapărat clasamentul VPRS, Paragliding Ranking System, nu interesează neapărat literele PVC. Da? Pentru ei contează fie să acumuleze experiență dacă sunt piloți începători, sau ar trebui să conteze treaba asta, fie pur și simplu le place să zboare în competiție. Okay? Susțin competiția, îi susțin pe alți piloți, chestii de genul ăsta. Okay? Ei vor zbura tot timpul cu gaggle-ul, în care sunt foarte mulți pioni și nu vor pleca niciodată primii pe tranziție, adică nu vor ataca. Okay? Ei nu vor ataca niciodată. Ei pur și simplu vor zbura tot timpul cu ceilalți. Când pleacă ceilalți, pleacă și ei. Stau la aceeași înălțime și poate chiar puțin în spate. Dacă nu, oricum nu își arogă, nu atacă. Nu își asumă absolut deloc riscuri. Da? Și acum sunt până la urmă două feluri de pioni. Sunt acei piloți bătrâni care nu mai au tragere de inimă să concureze și așa mai departe. Ei practic nu setează niciodată un obiectiv și de obicei ei sunt în a doua jumătate a clasamentului, adică sunt mult sub potențialul lor. Dar sunt și pionii care sunt piloți începători și care vor să învețe și care ar trebui să-și seteze un target obiectiv, okay? Un loc obiectiv în cursă, adică să seteze, de exemplu, uite, m-am uitat eu printre piloții ăștia și eu aș zice că ar trebui să ajung pe locul 40. De obicei acest tip de pion își depășește targetul, okay? Își depășește, da? Ajunge puțin mai sus de locul, da? Repet, dacă este pion, adică dacă joacă rolul de pion, dacă stă tot timpul cu ceilalți, dacă face termica cum trebuie, cum trebuie cu ceilalți, nu pleacă mai devreme, ok? Bun. Pionii nu câștigă niciodată competiția. Da? Sunt foarte mulți pioni, sunt foarte mulți piloți de parapantă care nu o să-i vezi niciodată că ei câștigă competiția, în schimb sunt acolo, tot timpul sunt acolo. Sunt repere în zbor, ei se bucură de competiție, câștigă și experiența, am mai zis asta. Ok? Bun. Hai să vedem următorul. Puteți să fiți pioni pentru început. Acum nu toată lumea va putea să fie pion. Ok? Calul, păi uite, de obicei din pion evoluezi în cal. Ok? Ești un pilot ambițios, ești motivat, începi să prinzi experiență, ai experiență medie în parapantism și foarte mică în competiție. Începi să prinzi experiență. Okay? Mobilitatea unui cal este foarte mare, adică el tot timpul vrea să plece și poate să plece, dar se întoarce, sau pleacă și este imediat ajuns, sau este puțin lăsat în urmă și poate că el deliberat stă puțin în urmă, după care îi ajunge foarte repede pe ceilalți. Ok? Deci el este foarte mobil, nu știe niciodată exact care este locul lui, dar el stă în principiu cu ceilalți. Încearcă tot felul de tactici, se gândește, se răzgândește, dar încearcă tot timpul să fie acolo. Nu are capacitatea să atace, adică să depășească leading gaggle-ul sau gaggle-ul aripilor în aceeași categorie cu el. Nu reușește să se țină de leading gaggle decât în cazuri. O motocicletă pe aici. Nu reușește să se țină de leading gaggle. Bun. Deși în principiu asta visează, asta își dorește, simte că poate. Okay? Acum calul nu are experiența, nu are cunoștințele, nu știe cum să facă să câștige competiția sau un task. Okay? Rare ori va câștiga o competiție sau un task. Poate doar ceva de nivel scăzut. Bun. Nebun, uite. Se vede ce am share-uit eu? Nu sunt sigur. Puteți să-mi spuneți cei care sunteți cât de cât pe fază dacă se vede ce am share-uit eu? Adică dacă se vede... ar trebui să se vadă. Hai calul. Aș aștepta așa
un feedback de la voi, da? Se vede. Mulțumesc. Bun, continuăm cu nebunul. Nebunul de pe tabla de șah nu este nebun, ci în real life, ok? Hai să ne înțelegem la chestia asta. Plus că am impresia că în engleză nici nu-i zice the fool sau ceva de genul ăsta, nu? Cum nu zice? În fine. Nebunul de pe rolul de nebun, ok? În competiție, așa cum definesc eu rolurile astea, e pur și simplu un pilot foarte ambițios, nerăbdător, care crede că tot ce zboară se mănâncă, cum ar veni. Crede că poate să câștige de unul singur task-ul, pușuiește tot timpul, împinge tot timpul, atacă tot timpul. Imediat cum a plecat din termică, a apăsat full speed. Nu se gândește foarte mult la faptul că poate să devină o zi proastă sau că pur și simplu ceilalți nu-l vor urma. Tot timpul stă cu frica că el pleacă, nu poate să se abțină, el pleacă și se așteaptă ca ceilalți și tot timpul se uită cu coada ochiului. De foarte multe ori, din păcate pentru el, leading gaggle-ul sau gaggle-ul din care face parte nu-l urmează imediat și este posibil să nu urmeze traiectoria lui. De obicei, nebunul este folosit ca reper de către ceilalți și pot să fie mai mulți cu rolul de nebun. Okay? Ei pot să plece în direcții, să fie lăsați de leading gaggle să plece și să fie folosiți efectiv ca reper. Bun. Da. Există rolul de nebun documentat, adică nu știu. Sunt foarte mulți piloți care de-a lungul timpului, chiar în competiții importante, Super Final, campionat mondial, campionat european, au împins foarte, foarte mult în față, au și câștigat câteodată, au câștigat 1, 2, poate 4 task-uri într-o competiție de 10 task-uri. Dar chiar este un caz celebru a unui pilot francez care într-un Super Final așa, îi încurc și de asta prefer să nu zic nume. Dar este cazul ăsta, unui pilot francez care într-un Super Final în Brazilia a câștigat vreo 4 task-uri, dar s-a găsit pe locul 40 la sfârșit. De ce? Pentru că și-a asumat rolul de nebun cam în prea multe task-uri. Poți într-un task să fii nebun, după care să fii pion. Efectiv, stai cu ceilalți. Okay? Nu ești într-o poziție dominantă, nu ești într-o poziție de a câștiga cursa, ești pur și simplu un pion. Ajungi și tu în top 50 și în primele 10 minute iei foarte multe puncte, îți păstrezi poziția în clasamentul general, poziție care ți-a dat-o faptul că ai câștigat 1-2 task-uri împingând ca nebunul. Da? Nebun. Ok. Turnul. Okay. Turnul este un pilot experimentat, foarte cerebral. El știe analiza aceasta sau una similară. Pentru că vă spun sincer că echipa franceză, echipa Rusiei, echipa Braziliei, echipa Sloveniei, echipa Italiei, toți au seminarii de genul acesta în care se analizează, nu cu poziții pe tabla de șah cum fac eu, dar au alte denumiri. În orice caz, analizează rolul pe categorii a piloților în competiție și le zice: ăstora care pușuiesc sunt într-un fel, ăștia care fac scouting se numesc, dar totuși cerebral se numesc. În fine, noi trebuie să stăm deasupra, să-i urmărim în funcție de națiune, în funcție de agresivitate și așa mai departe. De exemplu, francezii sunt foarte chill, rușii sunt mai agresivi, brazilienii la fel în competiție. Da? Bun, bine, printre brazilieni sunt cerebral, dar și, în fine. Turnul își face foarte mult strategie. Practic asta este un deziderat pentru el, să-și facă strategie tot timpul, și în timpul cursei și nu uită. E foarte important ca în timpul cursei strategia pe care ți-ai făcut-o o seară în urmă sau înainte de cursă să o și aplici. Da? Calculează scorul, știe să calculeze scoring-ul, ok? Își calculează foarte bine scorul, știe foarte bine că trebuie să ajungă în 10 minute acolo și nu mai mult, ca să-și mențină poziția, poate chiar să-și îmbunătățească poziția în clasamentul general. Ok? Turnul nu
urmărește neapărat câștigarea competiției, turnul urmărește să nu se facă de râs, turnul urmărește ca acele calcule și strategii pe care el și le face să dea rezultate. Turnul poate să fie chiar un lider al unei echipe naționale. Probabil că știți că Franța, dacă v-ați uitat la un film al meu din trecut, probabil că știți că, uite, de exemplu, Stéphane Durand este de foarte multe ori desemnat să fie capitanul echipei Franței când într-o competiție mai importantă. De exemplu, la German Open era capitanul echipei Franței și la Slovenia în German Open de anul trecut. Și i-am luat un mic interviu, este pe YouTube-ul meu. Bun, și el chiar era un turn. El chiar juca rol de turn. Bun. Foarte rar câștigă task, foarte rar câștigă competiție, el nu-și impune chestia asta, da? Dar de fiecare dată el este în top 5 sau top 10 cel mai rău. Ok? Asta este turnul. Hai să vedem Regina. Turnul este iarăși un pilot cu experiență foarte ridicată, da? Bun, Regina. Regina este iarăși un pilot cu experiență. Vorbim acum de piloți experimentați, da? Foarte multă experiență, respectat, urmărit, intervievat. Da? Regina este un Maxime Pinot, este un Honorin Hamard, este, înțelegeți? Dylan Ceglar. Okay? Astfel de piloți i-aș putea cataloga într-o competiție ca fiind, de exemplu, Regina. Este un pilot așadar cu foarte multă motivație, pe val, în formă, este ce trebuie. Sunt foarte multe regine, de exemplu, într-o competiție cum ar fi un campionat mondial și toți ei se cunosc unii pe alții. De obicei, ei fac gaggle împreună, leading gaggle-ul și ei conduc curse, ei dau ritmul cursei, da? Dacă pleacă un nebun în față, ei știu că el este nebun și îl lasă de foarte multe ori. Iar sunt destul de cerebrali și da, se bat la câștigarea task-ului. Câteodată își face calcule cu privire la scor, dar de multe ori uită strategia ponderată pe care și-o impune înainte de task. Okay? Câteodată, nu tot timpul, atenție. Îi place să concureze foarte mult, îi place viteza, îi place concurența, îi plac lucrurile de genul acesta, da? Se folosește cu bună știință de toți ceilalți pentru repere. Okay? Are foarte mari șanse să câștige competiția sau să fie acolo pe podium în primii 5. Oricum, e foarte, foarte posibil ca piloții cu rol de regină, care își asumă rolul ăsta și care se comportă ca atare, să se regăsească acolo în top 5. Faptul că nu a câștigat competiția e ori că există alte regine mai bune, ori că există un rege. Okay? Nu de fiecare dată într-o competiție de parapantă este un pilot pe care să-l pot identifica ca fiind rege. Okay? Și mai ales rege pe tot parcursul competiției. Un rege pe tot parcursul competiției, de exemplu, eu l-am văzut la un moment dat pe Russell Ogden. Un rege pe tot parcursul competiției l-am văzut pe Honorin Hamard la French Open acum 2 ani. În rest, foarte greu aș putea să zic că am văzut un pilot atât de experimentat cerebral și atât de calculat încât niciodată să nu pușească, niciodată să nu pușească prea tare, niciodată să nu rateze. Okay? Foarte, foarte rar se întâmplă treaba asta. Totuși, ei pot să fie anticipați dinainte. Pot să mă gândesc în partea la o competiție, dacă mă uit pe lista participanților, pot să văd cine ar putea să fie rege și să-i urmăresc tot timpul și în aer, să văd cum se comportă, tot ce fac. Efectiv, tot ce fac. Da? Absolut tot. Bun. Nivelul lor este așadar extrem de ridicat. Pot să deculez cu el, dar în principiu mă va pierde. Mă va pierde și la termică, mă va pierde și la poziționare în cilindru de start. El calculează tot, se iau foarte mulți după ei și nu ia niciodată decizii întâmplătoare. De obicei este deasupra tuturor. Okay? Reușește cumva să-și mențină altitudinea deasupra tuturor. Nu-și asumă niciodată riscuri, okay? Și are tot timpul o poziție dominantă. Okay? Deși nu-și asumă niciodată riscuri, tot timpul reușește să fie deasupra tuturor. Este mai calm, știe când să apese full speed, știe când să apese
2/3 de speed și alții, deși alții apasă full speed. Calculează tot timpul inclusiv leading points din aer. Își dă seama exact cam câte leading points are față de ceilalți. Da? Și știe foarte bine că nu trebuie neapărat să câștige task-ul ca să câștige competiția. Da? Cam astea sunt rolurile piloților într-o competiție de parapantă. Părerea mea că puteți să începeți oricum ar fi, dar la un moment dat tot veți da reset la stadiul de pion. Este foarte, foarte, foarte greu să-ți asumi tot timpul să fii cal sau nebun. Doar vei ajunge să fii în poziția de turn și poate regină. Ok? Așadar, orice pilot trebuie prima dată să-și asume faptul că nu știe nimic sau aproape nimic și să încerce să învețe, să zboare cu ceilalți, să zboare metodic, să încerce de fiecare dată să nu uite strategia pe care să-și facă o strategie, să-și stabilească niște obiective, poate niște obiective realiste, să încerce să nu le uite atunci când zboară, da? Să încerce să citească foarte bine relieful, să se folosească foarte mult de indicii, de ceilalți piloți, de frunze, de fumurile de la sol, de toate indiciile posibile. Ok? Bun. Practic, eu cu cei care voi zbura la Retezat Open, îmi voi asuma rolul de pion și le voi spune și lor că își asumă rolul de pion. Suntem toți împreună, formăm gaggle și încercăm să mergem împreună și să acumulăm cât mai multă experiență. Asumându-ți de câteva roluri de pion, știi dacă ești capabil să treci la următorul nivel. Și nu neapărat să fii nebun în cursă. Poți să fii cal, să împingi, să-ți dai seama că nu reușești. Ok, te redresezi, te regrupezi cu gaggle-ul din care ai plecat sau ai pierdut gaggle-ul, te chinui, el ajungi. Ok? Acela este un cal. Când faci de foarte multe ori asta iarăși, ajungi la un soi de constanță și devii turn. Da? Bun. Aceasta este paralela care am încercat eu să fac. Sper că o înțelegeți, sper că dacă nu faceți-vă voi paralela voastră, dar cam asta este ideea. Trebuie să aveți un punct de plecare și să vă asumați în mod treptat, în funcție de experiența pe care o aveți, un anumit rol în competiție. Altfel o veți rata. E cam atât de simplu, vă spune unul care a ratat foarte multe competiții, tocmai din cauza faptului că nu știa că ar trebui să-și dea seama de rolul lui, de rolul pe care ar trebui să-l aibă în competiție. Da? S-a făcut timpul. Am făcut rost de aripă. Mulțumesc Dumi de la Brașov, care o să-mi împrumute aripa și seleta, pentru că este o aripă de 115 kg. Dacă totuși are cineva o aripă de 125 de kg sau 130, cred că aș prefera să zbor. Dar, în fine, deocamdată am făcut rost de aripă și voi zbura cu o aripă foarte modestă, un Pro Design, dacă nu mă înșel, deloc performantă din punctul meu de vedere pentru competiție, dar cred că va fi suficient astfel încât să pot să formez gaggle cu o grămadă dintre voi, da? Iar cei care vor simți nevoia să atace în competiția respectivă, să atace și să câștige competiția. Sper să și reușiți. Nu prea văd întrebări în chat. Văd că s-a menținut numărul de 20 de persoane. Aș fi răspuns la 2-3 întrebări. Dacă doriți să puneți întrebări, eu aștept. Între timp mai joc cu camera asta, că e o jucărie foarte drăguță. Ce tare. Hop. Băi, trece aici, unde ești? Nu aveți nicio întrebare? Bine, atunci vă las, vă mulțumesc frumos
și înscrieți-vă la Retezat Open, că văd că nu s-a modificat numărul de locuri acolo. Bine, nu știu. Nu vreau să vă simțiți obligați acum să vă înscrieți la o competiție, dar dacă tot facem seria asta de webinarii, de ce să nu aplicăm imediat după în competiție? Uite, Ciprian. Poți încărca hărți pe Flymaster să vezi localitate? Da, poți, da, se văd aiure. Poți. Ok, uitați-vă puțin. Uitați-vă, fiți puțin atenți pe site-ul Flymaster există o secțiune cu tutoriale și acolo vă învață foarte multe lucruri, cum să faci diverse lucruri, ok? Inclusiv cum să încarci hărți și cum se văd hărțile. Din punctul meu de vedere am reușit odată să încarc hărți, dar nu mi-a plăcut. Nu mi-a plăcut. Da, într-adevăr, se downloadează hărțile și se pun pe SD cardul care se pune aici, care se montează aici. Dar eu acum nu am SD card montat și trebuie și un SD card de la micuț. Cele de 100 de giga pe care le avem eu la dispoziție pe aici astăzi nu mi-au funcționat. Ok? Așa că nu, am lăsat fără hărți. Eu las fără hărți asta. Nu. Bun. Leo, m-ar interesa webinarii axate mai mult pe meteo. Sper că ești pregătit să și plătești. Te mai întrebam live. Dacă ne vim întreba. Te mai întrebam live. În fine. Da, la fața locului. Ok, bun. Configurație busolă pe XC-Track. Băi, pare mi se că există o săgeată care by default îți arată. Eu cred că am o săgeată care mi arată nordul. Am o săgeată care mi arată nordul. În fine, am busolă pe ăsta este variometrul meu principal. Ăsta îmi bipăie și îmi place cum bipăie cum trebuie. Îl folosești pe ăsta. Câteodată când are bateria scăzută poți să-l dezactivezi. Dar pe ăsta prefer să nu-l dezactivez niciodată. Ok. Plătesc, boss. Bine, boss. O să fac poate și seminarii și webinarii de meteo, dar am început cu treaba asta și să vedem cum merge. Și plus că la competiție tu te uiți la meteo, dar da, nu trebuie să fii expert în meteo asta e frumusețea, știi? Că nu trebuie să fii expert în meteo. Trebuie să dai seama până la urmă dacă este o zi bună, dacă este o zi proastă, cam care este baza și cum o să evolueze ziua. Cam asta te interesează. Te interesează vântul, într-adevăr, și cum se canalizează pe diverse văi. În regulă. Bine. În cazul acesta fiți pioni, nu știu. Succes. Ne vedem la Clopotiva.